Ce facem cu narcisele și lalelele odată ce acestea au încetat să înflorească depinde dacă vrem să plantăm aceeași bulbi pentru primăvara viitoare. Narcisele se naturalizează foarte bine în grădină. Asta înseamnă că le putem lăsa în pământ cât timp sunt latente și vor apărea singure anul viitor. Dar dacă ne udăm grădina în mod regulat și mai primești și o mulțime de precipitații, bulbii pot putrezi. Unii vor să planteze altceva diferit în același spațiu pentru vară și atunci bulbii de narcise se scot și sunt replantați toamna. Fie că intenționați să vă lăsați bulbii acolo sau să-i scoateți, nu ar trebui să tăiați frunzișul vechi sau să scoateți bulbii până când nu s-au uscat în mod natural. Se taie florile moarte pentru ca toată energia să meargă la bulbi, dar frunzele trebuie să-și mute nutrienții înapoi în bulb, astfel încât acestea să aibă suficientă hrană stocată pentru a vă oferi flori frumoase anul viitor. Lalelele diferă de narcise prin faptul că nu se naturalizează la fel de ușor. Bulbii sunt predispuși la putrezire și există un lucru pe care ar trebui să știți despre lalele. Lalelele din al doilea an nu vor fi niciodată la fel de vizibile și de frumoase pe care le-am avut în acest an. Bulbii de lalele ar trebui scoși, deoarece riscăm să pierdem bulbii, să se adâncească în pământ și vor produce doar frunze sau mulți vor putrezi. Ei se scot, se păstrează în loc întunecos și se replantează toamna.